și bine găsit la primul episod din Gang War Mafia. Mi s-a părut super tare, n-am postat critica la 8 episoade de fiindcă n-am dacă mi-a filmat început. Am zis salutare tuturor. Eu sunt Antin și bine găsit la primul episod din Gang War Mafia. Aia ți-a auzit. Dar la început nu știu dacă... Băi, cineva aici? Stai un pic. Băi, deci, băi, dar cine ești tu să stii tu aici? Cine? Hai încă, unde ești? What the fuck? Păi stai că aici, era baza lor. Se minge. Jocul ăsta nu am jucat de loc. Hai, fără ceva, că nu am descărcat până acum. Că să mă ce zgomete bine pe voi și metru scoate și ce zgomete și mai enervează. Aici nu mă ție baza lor. Dar nu e supraviețuit. Oh, fuck! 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 Ce-o foaia, bă? Ai, mi-așa asta, da. N-am skin foaia. Toate! Vecina! Ce bază, bă? Aici undeva. Aici, nu, aici. Aici, bază, bă. Aici. S-a dus sniper. M-am de aici. Ce cauți aici? Ce căutați aici? Ucid, bă. Unde mergi? Așa, hai, ga. Hai, dați bine pe acolo. Și cum am venit? Ei! Nu știu eu, că am vrut să sinucide. Uite, mă faină vrea. Uitați-vă ce faine. Frumoasă, mamă. Deci că e shotgun. La viață am full. Dar nu o să-mi viață. Nu aici baza, bă. Uite. Wow. Bun, mai vă să am vreo 6 minute. Păi. Uite ce mișcam noi cu cuțitul. Hop. Și chiar, mă, vreo 5 cu cuțitul. Așa, sunteți mie. Explicație. Fac o să vă... direct în baza, voi. Lol. Ce avem? Nu pe zi. Abonăm. Ce scoram? 18. 24. Eu sunt ce mai puțin aici. Băi, eu sunt babasană, mă. Dar cine ești tu, mă, să fii aici? Acum... Cine? M5 Ace. Uite, ăsta. Am 5 puncte. 11 oameni. De 11 oameni, domne. Vai. Unde mi-a aflu? Unde am fugit? Unde mă aflu? Unde am fugit? Am găsit baza, bă, nu înțeleg pe sniper aici. Am găsit cu sniper pe jos. Da, nici de mine n-am numai să găsesc cu sniper. Da, nu, că eu, gata. De pe jos, vă rog, please. Please, man. Am făcut și eu 3 abonați.
Ucisco un pultro. Dar el nu știe că eu sunt aici. Prostă. El nu știe că eu sunt aici, dar eu știe că eu pot omorâ. Și pe asta o pot omorâ. Cam mulți așa mai pe loc. Prostă. Și tu ești prost. Vai. Bă, cine tu ești? Înțeles, doamnă. Așa mi-a mințit. Faie. Faie, capul meu. Control pistols. Deci, hai, ce capul meu. Melissa, nu mai spune nimic, că deja mă enervez. Nu. Pe mine cine mă enervează, mă enervează. Și cine nu mă enervează, bun. Că să pun asta pe aici. Dacă se poate. Dacă nu, nu pune. Ok, lăs. Gata, am schimbat și ăsta. Păi stai, unde mă duc eu? Uite ce, uite asta. Așa, îmi dai mie sniperul. Moare de fapt. De asta nu știe că poate fi o mărițajă de mine. Nu știe, că e prost. Deci așa, poate fi un zi. Ei, vai. Și așa, acela. Oh, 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 pe 90. Nu știu că bătaia doare. Așa când doare. Pe 90. Ah! O sinucide, mă! Ah! Vai, ce... I-am făcut. Dubi, dubi, dubi. Dubi, dubi, duba, dubi, dubi, duba. Perry! Fac o cu pe el. Bă, cine ești tu aici? Cu ce vă, mă? Băi, cine sunteți, băi? Hai, treci încă. Așa o fac. Sau așa. Așa eu mă mânj. Așa, bravo. Să vine femeia după mine, vezi? Opa, vine femeia după mine. Stai pic, ceva nu vine. Dubi dubi duba, dubi dubi duba. Perry! Dubi dubi duba, dubi dubi dubi. Perry! Ok, o sun. Dar văd că nu mai pot rezista așa. Nu-mi place.
Deci fugi el. Stai că fug eu de... Fugi eu de mine. Stai un pic. Stai așa. Stai nu ce lăuda. Stai nu ce lăuda. Că mă... Tu ai pistol? Tu ce crezi mie, Chebe? Ai pistol? Ei. Așa, omul care, omul de mine. Să vezi prostul. Fai de capul meu. Fai de capul meu. Fai dacă-ți mă. Lasă că vreau ceva. Stai un pic, că țin ceva nu e bine. Să-mi dau asta un pic mai încoace. Așa. Este un... Eu așez, așez eu, așa mă, am gătat la mama acasă. Băi, băi, bă, sinucide, bă, sinucide. Hai încă, ce stai în mine, mă? Ce avem? Victorie, rezolvăm am făcut ce mai mult. 47, uite aici. Ok. Dacă vă place, uitați să apăsați butonul de like. Dacă vreți să continuăm cu această serie. Mai băgăm și noi meci și în afară. Tank. Uite, eu. Aici îmi place mie la rotunda aia, acolo. Cred că voi face și vloguri pe acest canal. Apple. Melissa vrea să mă sperie și să face zgomot și mă enervează și dacă mă enervează, ce așa mă cu ea. Hai încă. Băi, să mergem. Băi, dă încă să mergem. Dă-ncă să mergem. Dă-ncă să mergem, mă. Aici stau. Băi, atunci știi că bătaie doare. Uite așa. Uite așa de bătaie doare. Uite așa de bătaia doare, vezi? Vezi cum doare bătaia? Op. Vezi cum doare bătaia? Taci, că sinucid. Sinucid. Lasă-mă în pace. Asta te sinucid pe asta. Bă, cine ești tu, bă? Cine ești tu? Eu să-l sinucid. În apă. Gata de el. Care trage? Păiuțu, care trage pe cine? Ce ochi frumos ai încă. A venit amantul după aia și văd că fugi. Ce încă? Cuțetul ce-o mori, bă. Cuțetul ce-o mori. Stai, unde fugi, mă? Bă, tu crezi că eu nu se plimbe? Băi, unde fugi? Tu ajungi mine, bă. Bă, tu ajungi mine. Mască vai de el. Fraților, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa.